Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Citim mai departe ce s-a întâmplat în viața lui Gedeon. Reamintesc, suntem tot în cartea Esterei, dar vrem să vedem mai aproape această realitate care o vedem și în împărații în care a trăit Estera. Mulți chemați, puțin aleși, sau în cazul ei, multe chemate, dar o singură a fost aleasă să fie împărăteasă. Bineînțeles, când vorbim de mulți chemați, puțin aleși, e foarte diferit decât contextul în care regele a ales împărăteasă, dar e ceva similar, ceva asemănător. Mă duc în Judecător. Continuăm, Judecător 7. Probabil și azi o să citim și puțin din 6 câteva versete. Versetul 2. Domnul a zis lui Gedeon: poporul pe care l-ai cu tine este prea mult pentru că să dau pe Madian în mâinile lui. El ar putea să se laude împotriva mea și să zică: mâna mea m-a izbăvit. Am văzut asta în două faze. A fost un fel de selecție. Prima fază, fiecare a ales cei care au fost fricoși să se întoarcă. Și aici putem vedea un lucru. Frica nu este o scuză. Motivul pentru care prima generație care a ieșit din Egipt n-au intrat în stăpânire a ceea ce era lor a fost frică. Deci frică, din punct de vedere spiritual, nu este o scuză valabilă. De ce nu vorbești despre Iisus la alții? Pe mine frică. Nu este un motiv. Nu este o scuză valabilă. Nu zic că suntem niște supermeni. Nu experimentăm frici, dar nu trebuie să le considerăm ca niște scuze valabile. Căci noi nu am primit un duh de frică. Deci dacă avem frică să facem lucrurile la care Dumnezeu ne-a chemat să le facem, vine de altundeva. Și a trebuit să ne rugăm să scapăm de această frică. Și avem chiar exemple în Scriptură, în Faptele Apostolilor, când înaintașii noștri în credință au fost amenințați și erau amenințări serioase, cu moarte, cu închisori. Ce au făcut? A intrat parcă un pic frică în ei și s-au adunat și s-au rugat. Și au făcut o rugăciune, așa, gen de rugăciune care îmi place. Rugăciune cu impact. Rugăciune care au un impact. S-au rugat și Biblia după, dar în rugăciunea lor, hai să-ți arăt un lucru. Dacă tot vorbim despre asta, vreau să-ți arăt asta și să vezi asta. Da, putem simți frică în diverse momente sau împrejurări. Nu zic că nu se întâmplă, dar este o reacție greșită atunci când se întâmplă să considerăm că frica respectiv poate să fie o scuză. Căci este scris așa. Faptele Apostolilor 4, versetul 29. Și acum, Doamne, uite-te la amenințările lor. Da puterea robilor tăi să vestească cuvântul tău cu toată îndrăzneala. Pentru că au fost intimidat. Și era normal. Erau amenințări serioase. Deci nu zic că nu sunt situații unde putem fi intimidat, unde putem se poate să ne fie frică. Dar ce zic este că frica noastră trebuie să înțelegem asta foarte clar. Din punct de vedere spiritual, nu este o scuză.
Deci reacția normală când ți este frică este să începi să te rogi că Dumnezeu să-ți dea putere și îndrăzneală și îți va da. Îți va da fără nicio problemă. Doar să crezi. Doar să te rogi. Frică nu este o scuză valabilă. Locul fricoșilor, Apocalipsa ne spune clar unde este locul lor. Deci, vorbim de mulți chemași, puțin aleși. De multe ori, lăsăm frica să ne discalifice. Nu ar trebui să lăsăm. Și ar trebui să fim conștienți, e o problemă când este frică. Și bineînțeles aici să nu vorbesc de exemplu de faptul că încerci să traversezi și vine unul cu 200 la oră și ți-e frică și te dai la o parte ca să nu fii lovit. Deci nu de frică asta vorbesc, da? Că asta e o frică sănătoasă. Vorbesc de frică, de exemplu, ți-e frică să se afli la serviciu că ești creștin. Ți-e frică să vorbești despre Iisus la alții. Și așa mai departe. Unii creștini le este frică să se roage. Că zic, pe dacă mă rog, provoc pe întunericul. Mai bine nu mă rog, așa o să mă lase în pace. Tot fel de frici. Care nu sunt de la Dumnezeu. Și există tot fel de frici care ne discalifică. Deci unii au fost discalificați de frica lor singur. Alții au fost discalificați pentru că n-au fost atent la modul când au băut. Acum, azi aș vrea să arăt un alt aspect care sper să mă ajute să ajung unde vreau să ajung. Că de sâmbătă tot încerc să ajung, dar tot încerc, dar sper să ajung. Sâmbătă trecută tot încerc să ajung, dar merg încet. Un alt aspect care îl vedem aici e foarte interesant. Dumnezeu cel care, hai să mă duc în Judecător 6. Judecător 6. Și dacă citesc versetul 14, când îngerul Domnului apare lui Gideon și vorbește și zice așa. Domnul s-a uitat la el și a zis, du-te cu puterea aceasta pe care o ai și izbăvește pe Israel din mâna lui Madian. Oare nu te trimit eu? Versetul 16. Domnul a zis, eu voi fi cu tine și vei bate pe bandiat ca pe un singur om. Și apoi vine pasajele unde Gedeon va cere un semn de dor. Ok. Deci, Gedeon a primit de la Dumnezeu misiunea să se ducă să izbăvească. Da? Deci Dumnezeu i-a vorbit. Și foarte interesant, la versetul 33, tot Madianul, Amalek și fiii Sălitului s-au strâns împreună, au trecut Iordanul și au tabarit în Valea Israel. Gedeon a fost îmbrăcat cu Duhul Domnului, a sunat din trâmbița și Abiezer a fost chemat să meargă după el. A trimis sol în tot Manase, care de asemenea a fost chemat să meargă după el. A trimis sol în Asher, în Zabulon și în Neftali, care s-au suit să le iasă înainte. Și apoi Gedeon mai pune un semn. Așa. Bun. Și acum ajungem la capitolul 7. Deci, el primește misiune de la Dumnezeu și Dumnezeu zice, voi izbăvi, voi fi cu tine. Și bineînțeles, el mergând la luptă adună oameni ca să meargă la război.
ceea ce este normal. Însă, de exemplu, vedem pe David când era vorba să meargă la război, David de multe ori mai întreba câteva detalii. Cine se urcă? Pe ce cale să ne urcăm? Dacă voi urmări, oare voi izbăvi? Și așa, David mai cerea anumite detalii. Gideon a adunat oamenii și la chemarea lui au răspuns 32 de oameni. Ceea ce este o mobilizare de succes, consider. Și cred că Gideon putea să, ca șef de armată, putea să se bucure că atâția oameni au răspuns la mobilizarea lui. Acest număr mare era un lucru bun. Pentru că cu cât sunteți mai mult, cu cât probabilitatea de a câștiga este ridicată. Însă, ceea ce era un avantaj aparent, era un dezavantaj. Și aici, pentru azi dimineața, aici vreau să mă opresc, să gândim la acest lucru. Există lucruri care în aparențe sunt un avantaj, dar care în realitate sunt un dezavantaj. Mulțimea mare era un avantaj aparent. Dezavantajul era că această mulțime care a adunat, între ghilimele, împiedica să intervină Dumnezeu pentru că era prea mulți. Citesc din nou, Dumnezeu zice, poporul pe care ai cu tine este prea mult pentru că să dau Madian în mâinile lui. Ca să dau Madian în mâinile lui, nu. Acest popor e prea mare. Deci, ceea ce pare un avantaj, că poporul este mult, că e prea mare, era un dezavantaj pentru că Dumnezeu zice, nu intervin în condițiile astea. Sunteți prea mulți. Aș vrea să reții asta. Pentru că mai târziu, poate o să mai târziu ne va ajuta când o să ajungem la un punct care vreau să împărtășesc. Uneori ceea ce credem că este un câștig este doar aparent, dar în realitate este o pierdere. Că azi o să încerc să mă încadrez în timp. Mai dau un exemplu. Domnul Iisus spune la ucenici, când le spune că va pleca, ei sunt întristați, nu mă mai duc să citesc pentru că cunoști. Și apoi le spune, vă este de folos să plec. Deși erau trist, de fapt ei ziceau, nu, dacă pleci, pierde, mai bine să rămân. Și de fapt el le spune, nu, dacă rămân, pierdeți, dacă plec, câștigați. Le spune, vă este mai de folos. Pentru voi vă este mai de folos să plec. Pentru că dacă nu plec, dacă stau, mângâietorul nu va veni. Gedeon, dacă mulțimea asta nu pleacă și rămâne cu tine, pentru că crezi că este un avantaj, Dumnezeu nu va interveni. Când ceea ce ți se pare, ascultă acum, atunci când ceea ce ți se pare un avantaj, este exact același lucru care împiedică pe Dumnezeu, sau care îl oprește pe Dumnezeu să intervină, acel avantaj nu mai este un avantaj. E un dezavantaj. Chiar Domnul Iisus spune, este mai de folos să plec. Pentru că dacă plec, mângâietorul va veni. Prezența mea aici a fost bună pentru o perioadă, dar acum încolo trebuie să plec, pentru că mai departe aveți nevoie de mângâietor. Dar dacă eu stau, el nu are cum să vină. Trebuie să plec ca să vină el. Vă este mai de folos ca să plec.
Deci sunt momente. Deci reține asta. Sunt momente unde crezi că ai un câștig sau că ai un avantaj, dar este doar aparent. Pentru că acel lucru care crezi tu că e câștig sau avantajul tău împiedică un lucru mai bun să se întâmple. Mă opresc aici azi dimineață. Dumnezeu să te binecuvânteze. Continuăm mâine.